Bine v-am regăsit, băieți și fete, la un nou videoclip. Astăzi am să fac o provocare aleasă de cameraman și hai să vă explic regulile. Sunt simple. Eu trag frumos cu pistolainis ăsta în paharul acela roșu. Și acolo sunt două biletele pe care sunt două provocări. Când eu trag, cameramanul trebuie să aleagă unul dintre bilet și eu trebuie să fac provocarea de pe el. Deci, hai să începem. Acum ideea și dacă nimeresc. Hai să vedem dacă și nimerim acum paharul. Gata, băi, fete, hai să încercăm din nou. Gata, băi, fete, hai să încercăm încă o dată. Gata. Deci, hai, cameramane, alege-mă. După ce arăți la cameră, să-mi arăți și mie. Alege unul. După ce o arăți la cameră, să și eu. Ia. Deci, hai să citim. Să-ți toarne cameramanul o cană cu apă în cap. Aolo. O duc cana! Gata, băieți, vede cameramanul, ai acolo cana cu apă în mână și trebuie să ne toarne în cap. Începem. Hai. Sunt pregătit? 3, 2, 1 și... Wow. Deci, da. Ce voie ai? Like. Nu uitați de un like și subscribe și un share.